Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să încep acest material cu o mică invocare prin care voi spune așa: în nome de Padre, de Filius et de Spiritus Sanctus, amen. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, amin. De ce încep cu această invocare? Pentru că vreau să vă vorbesc despre exorcizare și legiunile de demoni. Toată lumea a auzit despre această exorcizare și despre legiunile de demoni și foarte mulți dintre voi veniți să mă întrebați ce sunt demonii, există demonii. Și eu am tot răspuns în fel și chip în toate materialele mele. Am și un material prin care am întrebat dacă diavolul există și am dat și răspunsul, dar cine a avut urechi să audă a auzit, cine a avut ochi de văzut a văzut. Haideți să începem această filmare de astăzi cu o scurtă relatare a nuvelei Dr. Jekyll și Dr. Hyde. Novela se numește, Cazul straniu al doctorului Jekyll și al domnului Hyde, de Robert Louis Stevenson. În această novelă este prezentat un personaj care trăiește în societatea înaltă și care este respectabil, foarte bine văzut, un savant, un om de știință. Da? Acesta s-a născut cunoscând că are în el tot felul de porniri de-a dreptul demonice, malevolente, vindicative, răutăcioase, agresive și violente. Este descris în această carte în felul următor. Dr. Jekyll este un bărbat înalt, bine făcut, cu fața netedă, în jur de vreo 50 de ani și cu o mină ușor vicleană. Acesta este conștient de pornirile acestea urâte pe care le are în interiorul său și, fiind un om de știință, inventează o poțiune magică prin care încearcă să pună distanță între el însuși și latura aceasta sumbră care zace în interiorul său, pe care îl numește Mr. Hyde. Mr. Hyde este descris de același autor în carte ca fiind tânăr și plin de porniri rele sau evil, da? Evil înseamnă de dreptul demonic, de porniri demonice. Acest Dr. Jekyll, pentru a funcționa în înalta societate, începe să soarbă mereu din poțiune, fiind dependent de ea, ca să poată să se prezinte în forma sa perfectibilă, în cea mai amiabilă înfățișare, în cea mai plăcută, în cea mai agreabilă forma a sa. De fiecare dată când încep să-l macine aceste frământări interioare prin care își dorește să facă acte de agresiune sau să săvârșească tot felul de abominații, se duce și mai soarbe un pic din poțiune. Procesul continuă pe o perioadă lungă de timp până când constată că acest Mr. Hyde, care era odinioară tânăr, a devenit din ce în ce mai puternic. Este atât de puternic încât poțiunea sa nu își mai face efectul, își face efectul doar în cantități mari. Devine dependent, consumă și consumă în continuu acea poțiune pentru că dorește să-l suprime, să-l reprime, să-l apese sub pământ pe Mr. Hyde. Dar, bineînțeles, că acest lucru nu îi reușește și la un moment dat o răcăie și iese la suprafață dihania pe care o crescuse în dulap. Fiecare dintre noi ne naștem, spuneam eu, pe acest pământ ca fiind perfecți. Suntem acești copii ai lui Dumnezeu făcuți doar din lumină. Cuprindem în noi atât calități pozitive, cât și calități negative. Vai, ce abominație! A spus calități negative. Negativul nu poate fi niciodată o calitate. Ba da. Copilul, să spunem că împinge oamenii în spațiul de joacă, lovește alți copii. Nu e bine să faci, mămică, așa ceva. Nu este bine să fii agresiv, este adevărat, dar în acel context. Să spunem că acesta devine un adult și vede la un moment dat că cineva este bătut în stradă, nu știu, agresat, jefuit și așa mai departe. Și pentru că are această tendință agresivă, se duce și îi cară pumni infractorului sau atacatorului. Acea situație este o situație în care agresivitatea sa este de-a dreptul salvatoare. Să spunem că copilul care se naște pe acest pământ după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, adică perfect, desăvârșit, fără nicio parte exclusă din el însuși, are această plăcere sadică de a rupe piciorușele bondarilor, de a-i lega cu tot felul de ață de papiotă, de a diseca broaște, de a trage pisica de coadă, de a trage cu șutul în animale, etc. Da, este un lucru foarte rău. Sigur, este condamnabil. Nu este corect să faci rău unor vietăți. Dar acesta, în contextul potrivit, poate deveni un măcelar extraordinar de bun. Poate deveni groparul care ți-a îngropat-o pe mama ta, pentru că el nu are frică și scârbă de cadavre.
Totodată poate deveni chirurgul, specialistul acesta care taie fără frică în carne vie pentru a salva o viață. Un neurochirurg, un doctor de orice fel care poate să vadă conținutul corpului uman fără să-i se întoarcă stomacul pe dos, pentru că este înzestrat cu această tărie. Deci este o calitate în contextul potrivit. Acum, pentru că v-am prezentat scurta istorioare a lui Dr. Jekyll și Dr. Hyde, voi merge mai departe. Ulterior vă veți da seama care sunt demonii, care sunt legiunile și cum decurge procesul de exorcizare. Mi-am pregătit o fișă în cariocă pentru a ilustra cum arată un om în deplinătatea sa, da? Nu doar acela care stă pe love and light și peace and love. Cam așa este înfățișarea voastră reală. Aveți o parte conștientă, o mască socială, o persoană pe care la mine a ținut neapărat să o spele astăzi pe păr ca să-i stea părul înfoiat și învolburat, pe fața căreia a uns niște machiaj ca să arate foarte bine, să fie palatabilă, să fie pe gustul urmăritorilor ei, etc. Aceasta este masca mea. În realitate arăt cum arătam ieri, poate chiar mai rău de atât, încă eram puțin aranjată. Dar la Mia nu este numai asta. La Mia este și personajul care zace în casă în pantaloni din aceia din care iese fundul sau genunchii la exterior sau mai am și niște șosete de unde îmi țâșnesc cartofii. Poate că sunt și slobul de la gură atunci când scap un pahar pe jos și se face țândăr și zic firar să fie astăzi și mâine cu taxul și cu măsa. Da? Pentru că avem cu toții astfel de porniri. Momentele în care ni se întâmplă ceva neașteptat sunt momentele în care Mr. Hyde de-abia așteaptă să țâșnească la suprafață. Orice babă cuvioasă, orice om cuvios, în momentul în care îl sperii, face pu, drace! Da? Se sperie și trage înjurătura din el. Ce se întâmplă cu această mască socială care respectă toate convențiile morale, care face tot ceea ce este necesar pentru a fi plăcut, pentru a fi integrat, pentru a fi acceptat, pentru a fi validat la exterior? O să se ducă în lume și se va vedea în alții, în proiecțiile aflate la exterior. Și haideți să fim foarte, foarte concreți. Ești năclăiat, depresiv, nu te-ai mai spălat pe cap de 2 săptămâni, hainele put pe tine, ești într-o mizerie constantă, casa îți pute, ai păienjeniși pe toți pereții, nu te-ai urnit să mai faci nimic, n-ai poftă de viață, ești apatic, ești complet dezolat, n-ai chef de absolut nimic. Rudele tale sunt îngrijorate în jurul tău și tot dau târcoale și vin cu tot felul de soluții, dar tu spui, ia mai du-te bre de aici, mai lasă-mă cu filozofiile tale. Într-o zi, o rubedenie bine intenționată vine și zice, vai, am aflat o nouă formă de terapie, se numește constelații familiale și am mai aflat și de un astrolog care îți poate face o astrogramă doar dacă îți cunoști data și ora nașterii. Dar ți-ar putea să te salveze. Acestea sunt niște noțiuni noi care au ieșit pe piață și sunt de drepturi revoluționare. Mergi, te rog, fie frumos să te duci la aceste sesiuni de grup, că sigur te vor ajuta. Să spunem că depresivul are așa, o curiozitate. Zice, păi, bine, încercarea moarte n-are, oricum n-am altceva mai bun de făcut, așa că hai să mă duc. Ce face, în primul rând, năclăiatus Nosferatus? Se duce, își face un duș, se piaptănă. Dacă are coșuri pe față, încearcă să pună niște anticearcă, niște lucruri care să acopere defectele de pe față. Se duce, scutură niște haine curate din dulap, le pune pe el, se dă cu spray la sub braț, se dă cu un strop de parfum, se încalță cu încălțămintea lui bună, se ferchezuiește, se lustruiește și se duce și se așează pe tronul lui în fața psihoterapeutului sau în acel cerc în care se află printre mai mulți oameni în fața facilitatorului. Da? Pe cine a dus Năclăiatus Nosferatus la terapie? L-a dus pe Năclăiatus Nosferatus? Sau a dus persoana sau masca lui polișată, lustruită, pe Dr. Jekyll, care era un bărbat înalt, bine făcut, cu fața netedă, lustruită? Îl duce, bineînțeles, pe Dr. Jekyll. Se duce acolo cu masca sa socială. Păi cine avea nevoie să fie tratat? Dr. Jekyll sau Mr. Hyde? Ne ducem astfel cu masca socială și ne prezentăm acolo în versiunea noastră cea mai bună.
La sesiunea în grup mai sunt niște gagici care sunt mai frumoase decât mine. Una are părul la fel de blond, dar îl are îndreptat cu placa, este țiplă. Și încep să mă uit așa în jur și zic, ok, cum ar trebui să arăt acum? Oare îmi stă bine părul? Mă uit la altcineva care arată la fel de bine sau care are o scamă pe față și zic, să fie, mi s-a mânjit rujul, mi s-a prins pe dinți. Mă uit la facilitator care este Leven light, un zâmbet. Nu pot să stau atârnat. Da, bună ziua, să rămâna. Și forțez un zâmbet. Și prezint o altă versiune față de cea care avea nevoie de ajutor. Stau acum în fața acestor oameni și încerc să mă tratez. Pauză. Facem un mic intermezzo. Eu sunt un copil crescut de un om narcisist. Un narcisist care s-a manifestat printr-o formă foarte severă, foarte rigidă, care a avut așteptări foarte înalte de la mine. Când ești un copil care e crescut de un narcisist, sau când ești un copil care a fost crescut de un părinte agresiv, sau când ești un copil căruia nu i s-a arătat afecțiune și i s-a retras întotdeauna iubirea, când ești un copil care a trecut prin faza de abandon, dezvolți în tine niște capacități extrasenzoriale care altora le par stranii. De unde credeți că am eu aceste competențe de a citi foarte bine psihicul uman? Pentru că mi l-am citit pe al meu și pentru că am învățat să-l citesc întotdeauna pe al părintelui meu. Este groaznic să ai un părinte, copil fiind, care se duce la culcare ca fiind Dr. Jekyll și care se trezește ca fiind Mr. Hyde. Copilul are o disonanță cognitivă în mintea lui. Zice, ok, dar ieri era zâmbitor și amabil, mi-a dat și bani de înghețată. Astăzi mă ceartă și mă pune la treabă și nu știu, vrea să mă bată sau mă amenință cu tot felul de lucruri. Și nu știi cum să te poziționezi. Nu știi astăzi, nu știi mâine, nu știi poimine și tot timpul ai de-a face cu personajul X, by X, by Y, by Z. Are multiple personality disorder sau boala personalității multiple. Și nu știi la care personalitate să te racordezi astfel încât să te iubească. Pentru că singura ta dorință ca copil, cacofonia exclusă, este ca părintele tău să te iubească. Așa că îl vezi astăzi pe tatăl tău că are o anumită grimasă înainte să înceapă debandada, logorea prin care te încalecă și te copleșește, prin care te face să te simți mic, neputincios și neajutorat. Și acel declic îl reprezintă o microexpresie care durează 3 secunde. Da? Ați remarcat-o. Acum ai reperat. Știi că ăla este semnul în care trebuie să faci o schimbare de personalitate, să te readaptezi la situația de față. Și acum, da, dar știi că eu am luat numai 10 la școală? Uite, eu stau cu minte aici, eu nu deranjez, doar mă joc cu păpușile mele, sunt cu minte. Azi așa, mâine așa, reperezi un bagaj foarte mare de tot felul de semne care declanșează mutarea de personalitate a părintelui, tutorelui, celui care te-a crescut, de pe o personalitate pe alta. Tu devii un foarte abil cititor. Numele acestor oameni este acela de empat, în lumea aceasta a oamenilor care citesc cărți New Age sau spiritualitate. Sau, mai pe scurt în limba română, empaticul. Este un om care are o capacitate extrasenzorială de empatie, se racordează, mimează comportamentul celui aflat în fața sa doar cu scopul de a fi plăcut, doar cu scopul de a-i câștiga amabilitatea, doar cu scopul de a-i face pe plac aceluia. Așa că acest copil empatic crește și devine un adult. Și să spunem că la un moment dat, după ce a trecut prin tot felul de depersonalizări din acestea, pentru că a întâlnit un coleg glumeț și a spus și el, da, ce glumă tare. Întâlnește un coleg care este foarte workaholic, dependent de muncă și face, da, trebuie și eu să fac raportul la timp, da, am treabă, trebuie să plec. Se întâlnește cu altul care este cinic, da, ce șmecher ești, da. Și se tot mulează pe personalitatea celorlalți. La un moment dat, acest copil, dacă observă și conștientizează anumite lucruri în interiorul lui, se va simți gol, se va simți slăit și va cădea în depresie. Este și cazul meu. Am copiat și am mimat comportamentul tuturor oamenilor din jurul meu, pe care i-am cunoscut până la vârsta de 28 de ani, încât atunci am avut pentru prima dată zbuciumul acela în care m-am întrebat, dar cine sunt eu?
În momentul în care am conștientizat că niciunul dintre multiplii mei prieteni nu îi puteam aduna pe toți la un loc pentru că aveau personalități diferite, s-ar fi mirat că pot fi prietenă cu o fată care e pițipoancă și merge la shopping, unul care ținea foarte mult de filozofie. Cel care ținea de filozofie nu s-ar fi înțeles cu ălaltul care era pasionat de mici și bere. Și tot așa, nu puteam să-mi aduc prietenii la un loc și ei îmi reflectau suprafața mea multifacetată. Îmi reflectau masca mea cu personalități multiple. Și a fost primul moment în care m-am întrebat, dar eu cine sunt? Atunci mi-am dat seama că nu aveam un răspuns. M-am dus în interiorul meu și am început un lucru care a durat peste 10 ani, în care am tot încercat să definesc care este forma mea cea mai autentică și care se prezintă acum pe cât posibil în fața voastră. Există, bineînțeles, fărâma de Mr. Hyde care stă în ceafa mea în acest moment. Așa că, acest adult, da, care reușește să citească aceste microexpresii fine și își dă seama când trebuie să schimbe tonalitatea, când trebuie să treacă pe un nou postament ca să trateze de la egal cu cel aflat în fața sa, se duce, să spunem, la un psihoterapeut și stă față în față cu acesta. Psihoterapeutul îi analizează comportamentul, lucru care se întâmpla în sesiunile mele de terapie. Psihoterapeuta mi-a confirmat că atunci când vorbesc despre familia tatălui meu sau tatăl meu, corpul meu se rigidiza, deveneam rigidă, mă țineam de mânerele scaunului foarte strâns și abia mișcam mâinile, vorbeam doar din buze cu o privire fixă. În momentul în care treceam să vorbim despre partea mamei sau familia mamei sau mama mea, atunci mișcările erau foarte ample. Spuneam, da, că îmi place mirosul de ceai, de tei cu lămâie și faptul că bunica mea avea colonie de lămâie cu care ne dădea de dimineață pe mâini și pe față și mirosea foarte frumos și afânat și mirosul de mare, că locuia într-un sătuc la mare. Când a observat că au loc aceste schimbări, am realizat că era foarte, foarte adevărat. Dar ceea ce probabil i-ar scăpa unui psiholog care nu este destul de abil este că atunci când ai în față pe cineva care este foarte, foarte puternic ca empat sau ca empatic, același studiu pe care el îl practică asupra pacientului, să spunem, se practică și asupra lui. Îmi dădeam seama când terapeuta, în momentul în care dădeam un răspuns, cobora ușor privirea ca să-și mai așeze un pic piciorul. Pentru mine ăla era un semn, nu e răspunsul bun la mine, caută în bază de date și dă-i ceea ce vrea să audă. Și serveam ceea ce voia să audă. Sau ceea ce ar fi fost bine, ce ar fi dat bine pentru un om elevat. Vedeam că se uită la ceas și încercam să grăbesc procesul și deja treceam în defensivă. Da? Pentru că înțelegeam din gesturi, din limbajul para-perilingvistic, care se află pe lângă cuvinte, din limbajul corpului, din tot felul de poziții, din răsuflări, din inspirație, expirație, presiunea pe care o punea pe aer, îi înțelegeam comportamentul și îi ofeream ceea ce voia să audă. Tratamentul cu un astfel de om este foarte, foarte dificil. Și acum, să extindem încă un pic această paranteză. Tratamentul cu un om care este sinucigaș, care este forma supremă de empatic, acela empatizează cu durerea lumii, ca să înțelegeți ce este în mintea unui om care este în pragul sinuciderii. Și aici nu vorbesc despre aceia care nu merg la tratament și săvârșesc actul, ci aceia care decid să se ducă la câteva sesiuni încercând să găsească niște răspunsuri pe ultima 100 de metri. Numărul acestor persoane care s-au dus la psiholog pentru a scăpa de tendințele suicidare și care au fost salvați este 0. Pentru că psihologul nu poate să citească sau îi citește foarte greu spre aproape imposibil de a-i citi. Să spunem că reușește să-l salveze odată, dar după ce l-a salvat odată, trebuie să-i dea un fir de care să se agațe. Și acest lucru se transformă într-o dependență de relație între omul cu tendințe suicidare și salvatorul său. În momentul în care psihologul nu-i mai răspunde la telefon când ăsta are o cădere, acesta se duce și săvârșește actul a doua oară, a treia oară, a patra oară, până când îi iese. Închid paranteza. Mergem mai departe. Deci, acești Dr. Jekyll și Dr. Hyde reprezintă îngerul din noi și demonul din noi. Un om complet cu adevărat e conștient de amândoi. Un om incomplet îl va suprima total pe acesta și va spune afirmații pozitive, ceremonie de ceai, ceremonie de cacao, ceremonie de lapte prăjit.
Haide să mergem, să împrăștiem iubire în lume, vibrație pozitivă, spun doar cuvinte frumoase, nu înjur, nu mă mai enervez, sunt calm, niciodată nu mai îmi țâșnesc nervii. Ei, Aș, spune-i asta lui Pește Prăjit, spune-i asta cuiva care locuiește în aceeași casă cu tine, să vedem dacă mai are aceeași părere, da? Și tot în noi se găsește Mr. Hyde. Denumirea acestora nu este deloc întâmplătoare. Jekyll vine de la cuvântul șacal în limba engleză, care este acest animal foarte viclean, foarte mieros, îl vezi așa de la distanță și te ia pe ocolite, nu abordează nimic direct, în mod direct. Așa că acesta are aceste intenții necurate, simți că este slimy, cum îmi place mie să spun, alunecos, da? Este un individ care, da, așa este, e mieros, captivant, șarmant, dar simți că te deranjează ceva la el. Jekyll este șacalul care îți zâmbește cu toți dinții și care te mușcă de fund când nu te aștepți. Hide în limba engleză se trage din hidden sau to hide, de verbul a ascunde, și înseamnă, da, ceva ascuns, da? Așa că această latură din noi este latura ascunsă, este latura inconștientă. Este ceea ce noi nu conștientizăm că suntem. Nimeni nu-și vede latura inconștientă. Dar există o posibilitate de a vedea. Acesta se duce la tot felul de ceremonii sau discută cu oamenii sau începe să se observe pe el însuși în lume, văzându-și toate proiecțiile la cei din jur. Și atunci se confruntă cu oglinzi. Oamenii din fața lui sunt niște oglinzi. Ceea ce vede masca noastră sau imaginea noastră perfectată sau forma noastră socială cea mai elevată sau îngerașul din noi, vede la exterior proiecții. În orice formă de tratament la care vă veți duce, constelații, neconstelații, psihoterapie, psihanaliză, retreat-uri și așa mai departe, veți vedea proiecții. Da? Pentru că acolo nu se vor duce oamenii aceștia care au dinții strâmbi în gură, cariați, care pută alcool, se vor duce tot pieptănați ca voi. Da? Veți vedea proiecțiile voastre, veți vedea ceea ce pretindeți și voi înși vă că sunteți. Există, în schimb, o formă de vindecare care nu dă absolut niciodată greș, care este partea cea mai nepopulară a proceselor de vindecare și pe care mulți dintre voi încă o evitați pentru că vă doare. E de înțeles. Dar este singura formă autentică, 100%, waterproof, testată personal, care te vindecă de absolut orice. Această formă de vindecare este expunerea în fața oglinzii a demonului tău, a inconștientului tău, a ceea ce nu vezi și a ceea ce reprimi, ascunzi și negi din interiorul tău. Când plasezi o oglindă în fața acestui lucru, se produc două experimente pe vibrație joasă, unul pe vibrație joasă și unul pe vibrație înaltă. Pe vibrație înaltă este ceea ce vă servesc pe acest canal și anume autocunoașterea, cunoașterea de sine, pentru care nu aveți nevoie, dragii mei, de tool-uri, de unelte, așa cum fac celelalte ceremonii. Nu încerc să le dezic, mergeți la ele până când vă săturați de ele și veți înțelege că baza lor nu poate fi niciodată altceva decât autocunoașterea. Da? Puteți să vă duceți la 7000 de astfel de cursuri, sunteți liberi să o faceți, le încurajez, foarte bine că există. Oamenii, dacă n-ar trece prin ele, nu și-ar da seama că n-au nevoie de ele. Dar baza lor este autocunoașterea. Nu poți să-i bagi unui elev în cap absolut nicio cunoștință, oricât de abil ar fi profesorul, oricât de abil ar fi facilitatorul, dacă elevul nu își deschide mintea să învețe. Poți să iei tu profesori din școli private, să-i aduci profesori acasă, să-i plătești în aur la greutatea lor corporală. Nu va învăța. Copilul, dacă nu vrea să-și deschidă percepția, nu va învăța. Așa că acestea întotdeauna se lovesc de gradul de deschidere al percepției individului. Cu cât acesta dorește să-și păstreze masca, cu atât vom vindeca lucrurile superficial. Cu cât acesta își dă masca jos, cu atât probabil vom avea acces la o parte de umbră. Pentru că în grupuri nimeni nu-și va arăta pe Dr. Jekyll. Nimeni nu și-l arată pe Dr. Jekyll decât în intimitatea gândurilor sale, în singurătatea casei proprii. Da? Ce fac toate aceste practici de terapie? Una are nevoie de prezența ta fizică, alta are nevoie de prezența ta financiară, alta are nevoie, astrologia, spre exemplu. Ca să faci o astrogramă este musai nevoie de ora ta de naștere. Ce fac oamenii care nu știu ora la care s-a născut? Unde să se ducă? Ai nevoie să-ți faci constelațiile familiale. Ce fac orfanii care nu cunosc absolut nicio legătură cu părinții lor sau cu liniajul din care se trag strămoșesc? Deci, aceste forme de terapii sunt întotdeauna parțiale și dau rezultate așa cum operează în mod parțial. De aceea,
este nevoie de autocunoaștere. Spuneam eu că forma prin care îți vezi umbra este procesul de autocunoaștere pe vibrație înaltă, iar pe vibrație joasă este exorcizarea. Ce înseamnă, domnule, această exorcizare? Scoaterea demonilor la suprafață, numirea lor și deposedarea, eliberarea de draci. Pentru acest lucru mi-am pregătit niște pasaje din Biblie pe care vreau să vi le citesc, dar pe care le voi amâna deocamdată, încercând să vă enumăr care sunt semnele că omul este posedat. Și acum să vedem care sunt demonii, da? Semnele de posedare. Aduceți-vă aminte de filme sau de ritualurile de exorcizare pe care probabil le-ați văzut și voi pe net sau ați asistat în mod personal la ele. Cum se manifestă acel om posedat în momentul în care preotul încearcă să scoată din el dracii? Iată cele 4 semne, iar 4 nu este deloc un număr întâmplător, 4 este asociat cu diviziunea, numărul divizibil, diviziunea diavolului, satanei. Semnele de posedare. 1. Lipsa controlului. Omul care este posedat se tăvălește pe jos. N-are absolut niciun control asupra ceea ce spune, asupra ceea ce face. Se tăvălește, grohăie, o răcăie, înjură, lovește, se zvârcolește, etc. Lipsa controlului. Când se mai produce această lipsă de control în viața de zi cu zi? Nu știu ce m-a apucat, dar pur și simplu m-am dus și i-am spus unul la vreo 2. Băi, eram în trafic și l-am claxonat pe ăla de l-am nenorocit. Nu știu naiba ce m-a apucat, dar pur și simplu mi-am ieșit din țâțâni. Mi-am ieșit din țâțâni înseamnă mi-am ieșit dintr-o fixitate, adică mi-am pierdut controlul. Nu mai am control asupra porții după ce o scot din țâțâni. Ea poate să cadă, ea poate să se răstoarne peste tine, etc. M-am pierdut cu firea. Deci pur și simplu m-am pierdut cu firea. Da? Lipsa controlului. Iată, aceste exorcizări, aceste posedări demonice nu sunt doar în cercurile acelea pe care le-ați văzut voi pe un deal în fața unei biserici făcute de un preot excomunicat. Lipsa controlului, primul semn. Al doilea semn. Spumele la gură. Ce faci, draga mea prietenă? Lasă-mă că am niște spume. Sunt plină de draci. Are o vorbă Maya Angelou prin care spune: când cineva îți spune sau îți arată cine este, believe him the first time, crede-l de prima oară. Omul acela tocmai îți spune că este plin de draci. Nu ai ce vorbi cu un astfel de om, nu ai ce vorbi cu el în starea aia. Trebuie să aștepți să se liniștească pentru a avea o comunicare decentă cu el. Sunt plin de draci. Înseamnă am draci și dacă nu ești atent s-ar putea să fii acea cireadă de porci, sau cum să o denumim, mulțimea de porci, în care vor sări toți dracii mei. Mă înfig în tine acum, dacă nu mă lași în pace. Lasă-mă că mă înfig în tine. Lasă-mă că am niște draci de nu mai pot. A treia trăsătură a posedării demonice. Violență sau atac. Îmi vine să-ți dau una, poate îți dau un cap în gură. Bă, tu știi cine sunt eu? Bă, tu știi cine sunt eu? Se mărește, se umflă în corp când îți spune așa. Cu mine vorbești? Mr. Hyde. Mr. Hyde, știu că ai crescut și că te-ai făcut băiețel mare. Da, știu. Back off, dă-te înapoi. Sare imediat la atac. Sunt aceia care trec și acționează, îți trag un pumn în gură, îți trag un cap în gură. Băi, să vezi tu ce ți-arăt eu, mi-ai zgâriat mașina, păi da, să vezi tu, lasă că mai ieși tu prin fața blocului că ți-arăt eu, ți-ți dau un cap de nu te vezi. Demoni. Al patrulea semn al posedării demonice este împunsătura sub piele. Știți, în filmele acelea în care, Exorcistul, da? Marele film Exorcistul, în care pune preotul crucea și îl face pe acesta să se confrunte cu adevărul, începe să se zvârcolească o arătare pe sub tricou, pe sub haine, care dă să iasă și ia chip de arătare, de dihanie. Aceste împunsături sub piele sunt gâlme, cancer, boli de piele, psoriazis, vitiligo și orice altă boală la care vă puteți gândi, care zace în interiorul vostru. Reflux gastric, aciditate, bilă, pancreas, tot felul de boli dintre acestea care vă afectează organele interne. Aceste împunsături sub piele sunt bolile pe care fiecare și le generează
pentru că s-a lăsat de prea multe ori lipsit de control, posedat de alte energii, pentru că n-a avut puterea să preia controlul în propria sa viață. Pentru că refuză să se confrunte cu Mr. Hyde. Și Mr. Hyde, pe măsură ce crește, se întâmplă ca în perioada sarcinii unei femei, când în luna 8-a, 9-a sau în momentul în care începe să se miște copilul în burtică, pentru că nu mai are loc, începe să împingă cu piciorușele la exterior. Exact același lucru se produce cu Mr. Hyde. Mr. Hyde pornește de la stadiul de fetusel microscopic, care se tot divide, se înmulțește și la un moment dat vrea să se nască, pentru că vrea să ia întregul control, pentru că a fost deprivat toată viața lui de control, pentru că nu a fost luat în calcul, pentru că nu a fost văzut, pentru că a fost reprimat, pentru că a fost mereu ascuns. Și el zice, am dreptul să exist, vreau să ies afară să iau o gură de aer. Acest demon reprimat îl mai pot ilustra în felul următor, tot prin exemplul femeilor însărcinate. În cazul în care nu știți, femeile însărcinate care au RH negativ și copilul are RH-ul pozitiv, atunci femeia însărcinată trebuie să facă o serie de injecții numite clexane sau ceva de genul ăsta, prin care să poată să susțină sarcina până la capăt. Pentru că corpul gazdei care are RH-ul negativ percepe acel copil de RH pozitiv ca fiind un microb intrat sub piele. Pentru că îl consideră un microb, vrea să-l elimine și trimite anticorpi și vrea să-l ucidă. Da? Asta își dorește să facă, vrea să-l ucidă. Pentru a putea susține acea sarcină, primește femeia pe tot parcursul sarcinii acestei injecții pentru a avea o naștere, o sarcină și o naștere normală. Așa că acest Mr. Hyde vrea să iasă în exterior, vrea să se expulzeze, vrea să domine, vrea și el o gură de aer, vrea să se nască. Aceste împunsături care se manifestă în piele sunt toate sentimentele negative, emoțiile negative pe care le reprimați mergând la tot felul de lucruri care sunt menite să scoată doar pozitivitatea voastră la suprafață, să rămânem doar înțelegători și împăciuitori. V-am spus, lucrurile care sunt rele în voi sunt rele doar în contextul nepotrivit. Poate că ai tendințe de violator. Ok, poate poți să devii un star porno super tare, ai parte de sex de dimineață până seara sau ești un gigolo sau poate că ți oferi serviciile sexuale, nu știu, cu o parteneră care este la fel de dependentă de sexualitate ca și tine. Da? Nu este absolut deloc rău că te-ai născut cu asemenea pornire. Am spus, dacă ești agresiv, poți să-ți folosești această agresivitate prin poziția fizică pe care o ai, prin modul în care îți aperi drepturile, prin modul în care negociezi la birou, prin modul în care te impui asupra angajaților tăi în cazul în care e o poziție managerială. Cunosc foarte mulți manageri care în momentul în care spun bună dimineața, toată lumea tace. Pentru că înăuntru lui este o agresivitate pasivă, o agresivitate acceptată, așezată și folosită în contextul potrivit. Această agresivitate acceptată și folosită în contextul potrivit se numește autoritate. Când ai autoritate, ești demn, ești imperturbabil sau ești complet neinfluențabil de lumea din jur, este tot o agresivitate, dar este o agresivitate calmată, este o agresivitate care își folosește menirea. Așa că Dr. Jekyll nu este așa de negru precum pare, odată ce învățați să-l conștientizați. În Biblie, această posesie de demoni apare prin mai multe locuri. Una dintre ele are un loc aparte pentru mine și anume în grădina Ghețimani, în momentul în care Iisus se roagă știind că va fi trădat, știe deja după cina trece de taină, se roagă la Dumnezeu și la un moment dat Simon Petru se apropie de el și îi spune, păi dacă tot știi, stăpâne sau profesor, maestre, cum îi spunea, învățătorule, că vei fi ucis, atunci de ce să te mai duci acolo? Nu te mai duce, pentru că știi că te vor ucide. La care Iisus îl privește și îi spune, treci înapoi a mea, Satană. Ce vede acolo Iisus? Iisus, atenție, da? Nu Hristos. Hristosul apare de-abia după momentul crucificării, este cel care se înalță, este conștiința hristică, este cel care a dobândit întregimea viziunii, da? Iisus este Fiul omului.
Ce vede Iisus? Vede reflecția propriei sale măști. Te rog, protejează-te. De ce îi spune această oglindă să te protejezi? Ce reflectă oglinda în general? Propriul nostru chip. Îi spune protejează-te pentru că reflectă propria sa frică. Și acum o să spuneți, da, Iisus era neînfricat. Haideți să fim sinceri. În lumea aceasta spirituală, oameni buni, toată lumea spune, m-am eliberat de frica de moarte. Eu însă mi-am afirmat acest lucru. Este la un nivel în care înțelegi că conștiința ta va dăinui. Dar spunem că vii astăzi să mă înjunghi sau spunem că mai am doar 2 ore de trăit sau că, nu știu, cineva mă va hăcui la colț de stradă și fac pe mine de frică. Da? Corpul se va teme. Fiul omului veșnic se va teme. Acel eu cu litere mici, despre care v-am vorbit în abecedarul spiritual, se va teme pentru că viața lui durează din momentul în care se naște și până când este ucis. Eu când vorbesc despre lipsa fricii de moarte, vorbesc despre euul cu eu mare, cu majuscule, care este conștiința mea. Conștiința mea va închide ochii din Lamia și va deschide ochii în Anastasia. Va închide ochii în Anastasia și va deschide în, zimbabweanca Consuelo. Habar n-am. Așa că această conștiință este cea care este eternă. Corpul fizic este supus fricilor. Așa că este prima stanță în care apare umbra și aceea este o umbră micuță care se întrezărește în proiecția sa. De ce spun umbră micuță? Chiar și atunci când sunteți doar pe masca voastră, pentru că este într-o formă tridimensională, va face mici umbre, cum face acum când joacă luminile pe chipul meu, că sunt transpirată fleașcă. Nasul meu lasă o umbră deasupra buzelor, bărbia mea lasă o umbră deasupra gâtului meu și așa mai departe. Acestea sunt umbre mici, tolerabile. Putem să ne ducem la terapie și să spunem, știți, mă deranjează dependența mea de fumat. Știți, mă deranjează că sunt foarte preocupată de lucrurile acestea legate de aspectul meu fizic, unghii, gene și machiaj. Sunt niște umbruțe pe care tu dorești să le scoți în evidență pentru că te fac în continuare mai specială. Și cine este cel care vrea să se simtă special? Nimeni altul decât masca ta sau ego-ul tău sau persoana ta sau masca ta socială. Și acum, aceasta este una dintre referirile la diavol, la satană în Biblie și mai sunt mai multe presupun, dar 2 pe care vreau să vi le relev, în care vreau să scot în evidență ce înseamnă legiunea de demoni. Legiunea de demoni apare menționată în capitolul Luca 8:26, care spune așa: și au ajuns cu corabia în ținutul Ghergesenilor, care este în fața Galilei. Și ieșind pe uscat, l-a întâmpinat un bărbat din cetate, care avea demon și care de multă vreme nu mai punea haină pe el și în casă nu mai locuia, ci prin morminte. Da? Și văzând pe Iisus strigând, a căzut înaintea lui și cu glas mare a zis: ce ai cu mine, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu celui prea înalt? Rogu-te, nu mă chinui. Căci poruncea Duhului necurat să iasă din om, pentru că de mulți ani îl stăpânea și era legat în lanțuri și în obezi, păzindu-l, dar el, sfărâmând legăturile, era mânat de demon în pustie. Și l-a întrebat Iisus zicând: care-ți este numele? Rețineți, vă rog. Iar el a zis: Legiune, căci demoni mulți intraseră în el. Și îl rugau pe el să nu le poruncească să meargă în adânc. Îl rugau pe el să nu le poruncească să meargă în adânc. Notați, primul pasaj reprezintă prima soluție care se oferă în procesul de exorcizare, adică de acceptare a părților voastre inconștiente, neacceptate, reprimate și negate din propria voastră ființă. Pasajul numărul 2 reprezintă a doua soluție. Pasajul numărul 2 sau a doua soluție este revelată în Matei 17, capitolul 17, versetul 14, până când, nu știu, o să citim, da? Deci 17, versetul 14. Și mergând ei spre mulțime, s-a apropiat de el un om, căzându-i în genunchi și zicând: Doamne, miluiește pe fiul meu că este lunatic și pătimește rău, căci adesea cade în foc și adesea în apă. Și l-am dus la ucenicii tăi și n-au putut să-l vindece. Iar Iisus, răspunzând, a zis: O neam necredincios și îndărătnic, până când voi fi cu voi? Aduceți-l aici la mine. Și Iisus l-a certat și demonul a ieșit din el și copilul s-a vindecat din ceasul acela. Atunci, apropiindu-se ucenicii de Iisus, i-au spus pe de o parte:
De ce noi n-am putut să-l scoatem? Iar Iisus le-a răspuns: pentru puțina voastră credință, căci adevărat grăiesc vouă. Dacă veți avea credință cât un greunte de muștar, veți zice muntelui acestuia: mută-te de aici, dincolo, și se va muta, și nimic nu vă va fi cu neputință. Dar acest neam de demoni, versetul 21 din capitolul 17, nu iese decât cu rugăciune și cu post. Aceasta este soluția numărul 2 pe care o oferă Biblia. Și acum, dezambiguare sau traducere a cuvintelor arhaice pe care mulți nu le pricepeți din această Biblie. Prima soluție pe care trebuie să o faci, luând în calcul pasajul din Luca 8:26, este să conștientizezi umbra, să-l numești. Iisus îi cere demonului să-și spună numele, iar acesta îi răspunde legiune. În momentul în care îl pui să-și spună numele, ce înseamnă când cineva își spune numele? Înseamnă că l-ai cunoscut, îl știi. Eu vorbesc cu tine, Ana, pentru că îți știu numele și îți știu numele pentru că te cunosc. Am făcut cunoștință. Bună sunt Lamia, bună sunt Ana. În momentul în care eu te cunosc, înseamnă că te-am conștientizat. Ce nume credeți că poartă demonii din interiorul nostru? Frustrare, frică, lașitate, rușine, vinovăție, putoare, lene, procrastinare, complex de inferioritate, complex de superioritate. Dar noi nu vrem să le numim. Și mă duc la Lamia și spun: băi, Lamia, știi că adaptează-ți mesajul pe care îl livrezi celorlalți, pentru că mă scoți din sărite cu cuvintele astea pe care le alegi. Măi, Lamia, ai adoptat tu subiectul constelațiilor familiale, dar ești foarte superficială. Superficialitate este numele demonului, pentru că este în interiorul tău. Tu vezi doar superficialitate pentru că tu ești superficială, pentru că nu asculți în profunzime ceea ce ți se spune. Înțelepciunea am găsit în vorbele unui aurolac de la colțul străzii. Înțelepciune găsesc într-un gândac de rahat din parc. Înțelepciune poți să găsești într-o frunză care pică. Dacă ai ochiul pentru înțelepciune, gata, format. Dar dacă ai ochiul pentru superficialitate, ochiul pentru urățenia din celălalt, atunci înseamnă că nu-ți vezi bârna din propriul tău ochi. Și când ochiul tău este rău, atunci ai face bine să ți-l scoți. Asta este invitația din Biblie. Sărind, pentru că fac așa câte un rampage dintre acesta în care intru pe modul de atac și atunci mi se activează Don Pedro al meu. L-am conștientizat pe Don Pedro, vă spun la final despre el. Deci, în primul rând, trebuie să conștientizezi. Ce înseamnă să conștientizezi? Să știi să numești ce anume se ascunde. Am o reacție, da? Acesta vede la exterior reactivitatea sa în oglindă, își lipește reacția. Băi, ești un prost. Ok, acum vreau să folosesc chestia asta. De unde mi-a ieșit cuvântul ăsta? De ce? Că eu nu prea îl folosesc. Aha, deci este în mine. Deci dacă i-am spus unul la prost, cuvântul prost este ceva ce îmi imprimă asupra mea, este numele demonului care zace în interiorul meu. Dar ce se ascunde în spatele acestei prostii? Păi eram numit prost în copilărie că nu știam să iau 10 la matematică, dar eram considerat prostănac de mama, care se amuza foarte adesea când eu făceam câte o inepție sau când mă tăvăleam pe jos de-a valma. Da? Pentru că această prostie, deci nu este numai rea, poate să fie și bună. Da, este prostia mea, o accept și o îmbrățișez. Și legiunea s-a dizolvat, da? I-am rostit numele, o numim, ne aparține, este al doctorului, al Mr. Hyde din spatele meu, este al meu, nu este al oglinzii care se află în fața mea. A doua soluție reiese din a doua pildă, Matei 17:14, pe care am enunțat-o, prin care Iisus îl vindecă pe acel băiat care se tăvălea pe jos și făcea spume la gură. Care este soluția în acest caz? Spune, acest gen de demoni nu poate fi scos decât, acest gen de demoni este unul aparte, se numește legiune și nu poate fi scos decât prin rugăciune și post. Pașii pentru exorcizare, 5 la număr. Și rămâneți pe fir.
Nu stau să meditez materialul, să fac cu drum rolls, cu bătăi de tobe și cu tot felul de efecte vizuale. Efectele vizuale pe care le fac sunt propria mea voce și propria mea prezență și aceste fișe în karaoke. Pașii unei exorcizări. Și mă refer aici nu la exorcizarea altora, dragul meu prieten sau urmăritor, ci mă refer la propria ta exorcizare sau conștientizarea inconștientului din tine atunci când ești pe modul reactiv, atunci când arunci cu rahat în alții, atunci când ești lipsit de control, când simți că te apucă nervii, când nu știi ce te-a apucat, atunci când ești plin de spume, când înjuri pe celălalt, când insulți pe altul, când îl ataci, când îl agresezi, când sari la bătaie și atunci când ai boli în propriul tău corp, a căror apariție nu știi de unde a apărut, a căror apariție nu știi ce a produs-o. Da? Pașii pentru exorcizare. Luați filmele la care v-ați uitat cu procesul de exorcizări. Da? Nu crede demonul. Este condiția principală. Demonul este acela care în ritualurile de exorcizări care se manifestă în acele cadre pe care le-ați văzut voi în preajma unor biserici de către preotul excomunicat, se lasă cu această afișare a crucii, stropirea cu apă sfințită și atunci persoana posedată începe să arunce cu toată această listă de arsenal greu asupra celuilalt. Da, îl insultă, îl înjură de mamă, știe din trecutul celuilalt ce s-a întâmplat, zice lasă că știu eu că în 1914 maică ta a împușcat pe nu știu cine sau bunicul tău era un violator, etc. Și bălmăjește tot felul de lucruri care, dacă înșirui 5.000 de termeni, la fel cum fac la o citire de tarot, cel puțin unul va rezona cu asta și unul din mulțime o să zică, băi, dar de unde a știut? Da, pentru că cel puțin un om de pe planetă a trăit experiența pe care ăla o bălmăjește de nebun. Nu-l crede este condiția principală a preotului care face acest act de exorcizare și, implicit, a celui care a zgârmat ceva de i-a atins partea de umbră a prietenului său sau amicului său sau a personajului cu care și-a ciocnit mașina în trafic. Acesta este provocat. Demonul stă să iasă. Nu îl crede. Tot ceea ce bălăcărește, tot ceea ce spune este despre el însuși. Spune, ești un prost, nesimțitul, dracului, m-ai lovit cu mașina, că nu ți-e rușine ție și neamului tău, că să vezi tu ce ți arăt eu ție. Te omor când te prind pe stradă și tot felul de astfel de insulte care sunt super nasoale și care te îngheață câteodată când ești un om prea cu minte și prea cinstit așa. Simți că te sufocă, că te sperie cu adevărat, te amenință, listează acolo o grămadă de penalizări și de, atacuri pe care ar putea să le facă asupra ta și te paralizează. Nu îl crede. Dacă vei crede, vei manifesta toate acele lucruri mai devreme sau mai târziu în viața ta, nu de la acel personaj neapărat, dar de la altele. Nu îl crede. Tot ceea ce spune este despre el însuși, tot ceea ce latră la exterior o cioară este propria sa croncăneală. Cioara nu poate să ciripească precum o mierlă niciodată. Cioara croncăne. Acel om folosește limbajul care îl descrie cel mai bine pe el însuși. Pasul 2. Pasul 2, cheamă-l să se arate. Ce se produce în fiecare act de exorcizare și chiar în cele două pe care le-am enunțat din Biblie pe care le-a făcut Iisus, este să-l chemi pe demon. Come forth, se spune, da? Vino în față, arată-te. Pentru că eu voi face această interacțiune din acest unghi unde am de-a face cu masca. Masca stă acolo și încearcă să zâmbească, da? Și tu îl chemi în față. Cum îl inviți pe acesta în față? Dând masca la o parte, spărgând masca. Cum îl inviți pe Don Pedro acesta să se arate sau cum îl inviți pe Mr. Hyde să se arate? Abia când crapi masca. Când crapi masca unui om? Când îi spui un adevăr brutal în față. Un adevăr pe care l-ai spus fie intenționat, fie neintenționat, ferească Dumnezeu, că de multe ori ne atingem rănile unul celuilalt fără să intenționăm. Nimeni nu merge pe această stradă intenționând să-l bușească pe altul cu mașina. Tocmai de aceea se numește și accident rutier, da? Poate că sunt dintre ei calculați care fac tot felul de răzbunări, dar aceia se cunosc între ei. Dar eu n-am văzut om care să umble de nebun și să meargă să-l ciocnească, să-l tamponeze pe celălalt. Iar atitudinea celui care a fost tamponat este de reacție la unul care a încercat să-l asasineze. Domnule, ăla nu a plecat de acasă încercând să zică, băi, îl știi pe Petru ăla din București, mă voi întâlni cu el pe DN1 și o să-l tamponez. Nu! Nu, reacția ta este la propria ta frică de moarte. Reacția ta este la propriile tale frici neasimilate. Este la propriile tale aspecte neconștientizate și reprimate tot timpul și negate, da? Negate. Așa că îl chemi înainte. Această invocare are loc la orice crăpare de mască.
Tu, să spunem, ești o tipă care este foarte, foarte bine pusă la punct, aranjată. Spre exemplu, pentru mine contează foarte mult fața și părul, sunt berbec. Și dacă ies într-o zi afară și îmi spune cineva, auzi, dar ți s-a cam îngrășat părul, ding dong, ding dong, what? What? What did you just say? Ce mi-ai spus? Mă duc acasă și spun, naibii, proasta, naibii, de ce mi-a spus domnule așa? Nu vede, ia uite, păi ce, eu sunt pieptănată, m-am spălat cu șamponul ăla scump, etc. Da? M-a provocat. Acum, când mă întorc acasă, este vina ei? Femeia a făcut o observație pertinentă. Este adevărul golgoloț, este ceea ce a văzut. Dar eu mă întorc acasă și o fac proastă. Păi de ce o fac proastă? Pentru că este prostia mea. Că este o prostie în a sta să te atașezi de forma părului tău și forma feței tale sau machiajului de pe față, etc. Vă dau și exemple presărate. Acum, punctul 3. Află-i numele. Deja am divulgat această parte în cum îl chemi înainte. Îl chemi înainte pentru că îl provoci. Scrapi un pic din această mască, din această interfață cu care socializezi și începe să se întrezărească umbra din spatele acestor ochi pe care ar fi trebuit să-i desenezi goi. Când se întrezărește umbra din spate, nu știi să o numești. Dar ca să o numești, trebuie să te uiți clar la această oglindă. Care este denumirea? Te uiți în oglindă. Ce vine înapoi? Vine reacția, propria ta reacție. Care este reacția ta? Ce-ți vine să spui despre omul acela care te enervează, care te umple de spume? Ce-ți vine să spui? Păi că este un nenorocit și un tâmpit și un idiot și un pierdevară și un nei ca nimeni. Și ce cuvinte mai ai tu în arsenalul tău? Acele cuvinte, când le arăți unuia cu un deget, 3 degete arată înspre tine. Ia toate insultele pe care le-ai spus și sunt cuvinte pe care părinții tăi ți le-au spus ție în copilărie și de care te-ai temut atât de mult încât le-ai aruncat într-un dulap secret. Dar în fiecare dintre acestea, și o să fac un material în care o să vă explic vibrația negativă și vibrația pozitivă a fiecărei emoții negative, sau percepută ca fiind negativă de toți ceilalți, și veți vedea că acolo se ascund și calități. Nu e dracul atât de negru, vorba cuiva din secțiunea de motouri. Următorul pas, după ce afli numele, înseamnă că îl cunoști, v-am spus, înseamnă că îl știi. Știi numele cuiva în momentul în care ai făcut cunoștință. A cunoaște înseamnă a conștientiza, îl aduc în prim plan. Și acum celelalte două soluții pe care le folosește Iisus pentru demonul numit legiune. Legiunea poate să fie eradicată sau poate să fie vindecată, practic, prin post și rugăciune. Voi lua acestea în tandem. Postul, ce reprezintă? Ce reprezintă postul? Nu vă mai gândiți la ce spune Biblia, în ce zi a lunii, în ce sărbătoare. Postul reprezintă înfrânarea de la pornirile sau poftele noastre trupești. Pornirile noastre trupești, în momentul în care suntem lipsiți de control sau în posesie demonică, sunt toate lucrurile care ne vin pe gură, toate reacțiile pe care le putem avea. Ne pierdem controlul, ne tăvălim pe jos, ne lamentăm, ne plângem, bălăcărim pe celălalt cu spume la gură, sărim la atac și avem dezvoltarea de boli care este într-un mod mai subtil, da? Dar acestea două sigur le manifestăm la exterior și cu prima inclusă, da? Facem spunerea la gură. Ne vine să spunem vrute și nevrute și ne vine să atacăm. Ce înseamnă post? Înfrânarea de la cuvintele pe care tocmai vrei să le arunci, înfrânarea de la acțiunile pe care tocmai vrei să le arunci. Prin post te abții de la a deversa dejecțiile. Dar când te abții, îți ții respirația, faci implozie. Nu ține aerul acela în interiorul tău, aerul acela toxic, ci te duci acasă, urlă într-o pernă, dacă asta te ajută să te eliberezi, și după aceea notează-ți repede pe o foaie sau pe ce poți toate lucrurile pe care le-ai fi spus celuilalt. Dacă ți-au scăpat, este tot ok, atâta timp cât nu este un atac, o agresiune de ordin fizic la adresa celuilalt. Dar să spunem că ți-au scăpat broaștele pe gură. Ia acele cuvinte și folosește-le ca fiind numele demonilor tăi. Fie că aceștia sunt demoni, fie că aceștia sunt legiuni de demoni, da? Așa că, luând aceste cuvinte și întorcându-le în tine, le vei folosi pe vibrația înaltă a procesului de exorcizare și anume autocunoașterea. Wow! Am luat lanterna și tocmai am făcut lumină în beciul acela în care dansau draci. Să spunem că avem un beci în care dansează draci și fierbii acolo în cazane de pucioasă. Dacă ridici capacul de la beciul respectiv și te uiți înăuntru și pătrunde o rază de lumină, ce se întâmplă în beci? Se luminează. Asta înseamnă conștientizare, oameni dragi. Asta înseamnă autocunoaștere. Asta înseamnă conștientizarea proceselor interioare.
Și rugăciune, recomandă Iisus. Ce este rugăciunea? Nu vă duceți să ascultați în stânga și în dreapta ce este rugăciunea și cum ar trebui să te rogi. Ia tot vorba lui Iisus, că nu poți să folosești o parte din ce a spus Iisus și o parte din ce a spus Seneca sau Jordan Peterson sau nu știu ce alt psiholog. Ia tot ce a spus Iisus, pentru că soluțiile astea îi aparțin lui. Și Iisus spune că rugăciunea este, și am descris-o într-un alt material de-al meu anterior, rugăciunea înseamnă să te închizi în camera ta, da? Să tragi lacătul și să vorbești cu Tatăl care este în ascuns. Dar cine este Tatăl în ascuns? Că zice demonul, te rog, nu mă forța să mă duc în adâncuri. Pentru că acolo în ascuns este observatorul nostru, acolo este Tatăl, acolo este sursa noastră, acolo este acel univers, acolo este legea atracției universale, acolo este toată puterea de creație, acolo este Dumnezeu, este divinitatea din interiorul nostru, acolo este copilul acela care a venit complet și s-a divizat bând poțiunea și îmbătându-se cu diviziunea acestei lumi. Da? Și când te închizi în acea cameră, înseamnă mă abțin de la a spune prin post toate lucrurile pe care vreau să le spun, mă abțin de la a face lucrurile care îmi vin să le fac și mă retrag în interiorul meu, asta este camera la care tragi lacătul, să vorbesc cu eu cel întreg. Și împreună postul și rugăciunea simbolizează cea mai înaltă formă de autocunoaștere. Practic, Iisus îți cere să alchimizezi exorcizarea demonului de pe vibrație joasă și să o transformi în proces de alchimizare prin care să obții aur și duh sfânt din întreaga legiune de demoni care colcăiau pe sub pielea ta. Așa că aceste puternice conștientizări vă pot duce la vindecarea de boli. Oamenii care au cancere, spre exemplu, sunt oameni care sunt extrem de drăguți la exterior, care păstrează furia în ei. Acest Jekyll al lor este uriaș. Toată lumea spune despre oamenii bolnavi de cancer, știi ce bună era, deci era o persoană foarte cum se cade, băi, nu știu. S-a abținut toată viața și a ținut în frâie un mega demon care la un moment dat a plesnit și a ieșit la suprafață. Sunt oameni care fac tot felul de gâlme sub piele, care vor să iasă, să vorbească, să comunice despre toxicitatea pe care au asimilat-o. Bolile de bilă, de ficat sunt toxicitate asimilată. E toxicitate care se întoarce împotriva sinelui propriu, da? Se întoarce împotriva voastră. Și legiunea de demoni, prin urmare, nu mai sunt acei demonei micuți, micile mele dependențe, dependența mea de călătorii în țările exotice, dependența mea de tutun, dependența mea de shopping, da? Pentru că acestea nu sunt probleme reale pe care trebuie să le tratezi sau, vai de mine, vreau să scap de problemele mele financiare. Nu este o problemă reală. Problemele reale sunt legiunile de demoni. Legiunile de demoni reprezintă propria voastră rezistență. În momentul în care vrei să-l dezvălui pe acest Hyde, acesta va trage masca tot mai tare înspre sine. Se va acoperi și mai bine. Și atunci când eu spun ceva deranjant în postările mele și spun că am reacții virulente din partea unor oameni, reacția virulentă vine din partea omului care a înțeles cel mai puțin, haideți să spunem că a înțeles cel mai mult, la nivel inconștient, și care se teme că îi se va crăpa masca. Tocmai i-am zgândărit un pic umbra. Și când zgândări umbra, aceasta acționează, la fel ca sarcina femeii cu RH negativ, cum spuneam eu, încercând, precum niște anticorpi, să anihileze lumina care a intrat. În momentul în care a intrat în beci cu lanterna, dracii aceia vor încerca să stingă lumina. Dar ghici ce? Sursa luminii nu este fasciculul de lumină. Sursa luminii este lanterna care se află în afara acelui întuneric. Da? Așa că vor încerca să anihileze. Ce înseamnă legiune? Este atât de rezistentă, este ca o armată, este ca miliardele de anticorpi care vin și vor să-l urzice pe celălalt. Ce înseamnă că îl urzică pe celălalt? Îl atacă pe celălalt. Aruncă asupra mea propriile lor proiecții. Nu am cum să te consider pe tine ca fiind umbra mea, pentru că eu nu te cunosc, eu nu te văd. Umbrele mele sunt persoanele care se află de jur împrejurul meu. Umbrele, proiecțiile mele sunt persoanele cu care eu mă confrunt în viața de zi cu zi. De aceea, dragă omule, oricât ai încerca să spui că eu proiectez în comentariile tale, liniștește-te, nu te cunosc, nu îți știu numele, tu ți le știi pe ale tale și practică, te rog frumos, această exorcizare. Astea sunt semnele, astea sunt soluțiile. În nume de Padre, de Filius et de Spiritus Sanctus, amen. Da? În numele Tatălui, al Fiului și al Spiritului, al Sfântului Duh, amin.
Așa să fie, așa să înțelegem, procesul de exorcizare nu este despre dracii din lume, nu este despre procesele care se desfășoară la exterior. Dacă vreți, exorcizarea este the dark side a constelațiilor familiale și este ceea ce vă vindecă real. Ăsta merge la constelațiile familiale. Love and Light. Nu eu, deci tot nu eu sunt de vină? Nu eu sunt de vină, este vina bunicii mele, Varvara. Păi da, acum înțeleg de ce eu nu reușesc să atrag bărbați în viața mea, pentru că Varvara asta era cam curviștină. Deci nu este vina mea că sunt alcoolic. Bunicului meu era alcoolic. Super, să-mi netezesc mai bine masca. Te duci să-ți tratezi masca. Ce înseamnă exorcizarea sau autocunoașterea? Înseamnă nici mătușa Varvara, nici bunicului meu, nici strămoșului meu nu sunt aici. Ce e cu morții, da? Morții cu morții, vii cu vii. Eu sunt cel care are o problemă. Deci unde este puterea? Eu? Deci eu sunt dependentul de alcool? În mine zace puterea să scap de această dependență? Nu! Spume! Rămâneți în lumină și țineți conci de întuneric. Vă rog eu.